Programul Speranță pentru generația 2000 este un program pentru întreaga Europa. O Europa din ce în ce mai frământată din cauza războaielor, tensiunilor interetnice, șomajului. O generație care se îndreaptă către anul 2000, mai pesimistă, mai blazată. Pentru această generație este nevoie de speranță. Și generația noastră, atunci când aude de speranță, nu își imaginează nimic altceva decât un balon de săpun, care atunci când devine mai frumos colorat, se sparge. Avem nevoie de esența speranței, nu de promisiuni. Atunci când speranța izvorăște din Sfânta Scriptură, din Cuvântul lui Dumnezeu, înseamnă că am găsit cu adevărat speranța. Iată de ce în fiecare seară vă invităm la programul Speranță pentru generația 2000. Pastorul Mark Finley a conferențiat anul acesta în diferite capitale ale lumii, cum ar fi Manila, Filipine, cum ar fi în Ghana și în Brazilia. În seara aceasta însă se află aici, la București. Tema din seara aceasta este Pietrele vorbesc. Despre ce fel de pietre este vorba și cum pot vorbi pietrele în seara aceasta în programul din sala Palatului. Mâine seară începe numărătoarea inversă către veșnicie. Despre ce este vorba mâine seară. Invitați-vă prietenii, invitați-vă familia, nu pierdeți sub nicio formă programul de mâine seară. În seara aceasta, înainte de a întâlni pe domnul Finley, avem privilegiul de a asculta o muzică excepțională și un cor pe măsură. Doxologia română pe o temă a Rapsodiei a doua de George Enescu va fi interpretată de corul Vocea Speranței din Bulgaria. Soliștii, Alina Negoșanu, sopran, Anda Lăcătușu, alto, Cătălin Gâțan, tenor și Florin Fudulu, bas. Cea de-a doua piesă va fi Glorie, Aleluia. Vă urez tuturor o seară de neuitat.
Încă o dată, bună seara tuturor și bun venit la programul Speranță pentru Generația 2000. Sunt Adrian Bocăneanu și pentru seriile următoare am bucuria specială ca să fiu vocea românească a doctorului Mark Finlay. Doctorul Mark Finlay, directorul și speakerul postului de televiziune It Is Written, stă scris, cu sediul în California, Statele Unite, produce și distribuie programe video în peste 140 de țări, în 8 limbi. De fapt, se obișnuia să se spună în 8 limbi, de acum va trebui să se spună în 9 limbi, pentru că în urmă cu câteva zile, limba română a devenit a 9-a limbă. Cu câteva zile în urmă, în câteva mari orașe ale României, programele acestea au început să fie distribuite de posturi de televiziune și de stații de cablu. Doctorul Mark Finlay a călătorit în ultimii ani, în ultimii 15 ani, în multe țări ale Europei și a avut ocazia să se familiarizeze cu istoria și tradițiile culturale ale Europei. A ținut serii de conferințe în țările nordice, în Copenhaga, în Helsinki, și de asemenea în țările apropiate nouă, în Budapesta și în München. Cea mai nouă inițiativă a postului de televiziune It Is Written este această serie de conferințe, un ciclu care se desfășoară în 10 mari orașe ale lumii. Și așa cum ați aflat, Bucureștiul este al 4-lea dintre aceste mari capitale ale lumii. De fapt, este prima capitală europeană care găzduiește programul acesta. Alături de pastorul Mark Finlay se va afla soția sa, Ernestine Finlay, care în următoarele serii va prezenta în fața noastră scurte pilule de sănătate. Așa că am deosebită bucurie ca să invit chiar acum pe scenă pe dr. Mark Finlay și soția sa, Ernestine. Good evening and welcome to this first Hope for Generation 2000. Bună seara și bun venit tuturor la prima seară a programului Speranță pentru Generația 2000. I'm delighted to be with you here in Romania, Sunt încântat să fiu cu dumneavoastră în România. sending this signal by satellite across Europe. Și semnalul care pornește de aici este transmis prin satelit de-a lungul întregii Europe. I've made one trip to Romania in the past, Am mai făcut deja o călătorie în România traveled to Craiova, și am călătorit în orașele pe care le Cluj. veți auzi, Craiova, Cluj, Timișoara, and Timișoara, throughout Romania. în diferite orașe ale României. And I enjoyed so much the Romanian people. Și am ajuns ca să-mi placă așa de mult românii. There is one Romanian custom that I really enjoy. Și este un obicei românesc care îmi place foarte mult. When people greet you, Atunci când cineva te salută, they greet you with such a smile. te salută cu un așa zâmbet pe față, And I appreciated that so îmi much. place așa de mult zâmbetul vostru. I also enjoy Romanian borscht, Îmi place și borșul românesc. one of my favorite dishes in all the world. A devenit deja o mâncare favorită pentru mine. Those of you watching in Russia and Ukraine and Moldova and Hungary and Poland, I also have eaten your borscht. Am gustat de asemenea și borșul din țările pe care le-ați auzit, Rusia, Ucraina, Moldova și Ungaria. It's a delight to satellite this series from the heart of Central Europe and Romania. Este o încântare ca să putem transmite prin satelit acest program din Europa Centrală, din România. All over the world, men and women are looking for hope. În lumea întreagă sunt bărbați și femei care sunt în căutarea unei surse de speranță. They're looking for purpose and meaning in their lives. Ei caută un sens al vieții, un înțeles. During this series, every evening we're to open the Word of God. Și de-a lungul acestui ciclu, seară de seară, vom deschide Cuvântul lui Dumnezeu. And there find from its sacred pages hope for our lives. Și de acolo vom descoperi, seară de seară, speranță pentru viața noastră. As you come every evening, Atunci când veți veni, seară de seară, you'll find deeper joy,
veți descoperi noi izvoare de bucurie, You'll find happiness. de bucurie. You'll find a sense of purpose in your life. Veți descoperi un sens, o direcție a vieții. This will be a life-changing series for you. Și pot să vă spun că acest ciclu vă va schimba viața. So come every night with a sense of anticipation. Așa că vă aștept ca în fiecare seară să reveniți aici cu așteptări înalte. A sense of not only what you will learn, Să așteptați nu doar ca să învățați ceva, but a sense of what's going to happen right down deep inside of you. ci să vă așteptați că se va întâmpla ceva profund în sufletul dumneavoastră. There will be many special features each evening. În fiecare seară vom avea și puncte deosebite. We have a meeting tomorrow night, Mâine seară, and tomorrow my topic is a world in turmoil. subiectul despre care vom vorbi va fi o lume în criză. The crisis that our world's facing. Criza prin care trece lumea de astăzi. Are we living close to the end? S-ar putea ca să trăim aproape de sfârșitul lumii? Will the end bring the end or a new beginning? Va fi un sfârșit sau un nou început? Are we living near the time that the Bible predicts that Jesus will return to this earth? Nu cumva trăim în apropierea acelor vremuri despre care Biblia spune că vor anunța revenirea Domnului Hristos? Jesus gave 29 signs of his coming. Domnul Hristos ne-a dat numai puțin de 29 de semne. And each of these signs is being fulfilled in our generation. Și fiecare dintre acestea 29 s-au împlinit în generația noastră. So be sure to be here tomorrow night Așa că nu pierdeți șansa de a fi aici mâine seară. for that presentation directly from the words of Jesus on the time that we live in. Pentru această prezentare care se bazează pe ce a spus Mântuitorul cu privire la timpurile noastre, Invite a friend. aduceți cu dumneavoastră un And here prieten. in Bucharest, if we don't have room, they can sit on your lap. Și aici în București, dacă nu e loc pentru cineva, putem să stăm unul în brațele celuilalt. But wherever you are, invite a friend. Oriunde sunteți, aduceți un prieten. Now, starting Sunday night, Începând cu duminică seara, my wife Ernestine, soția mea, Ernestine, before my Bible message, înaintea prezentării biblice, will share principles of health. vă va împărtăși câteva principii de sănătate. She keeps me healthy as I travel over the world. Ea este aceea care are grijă de sănătatea mea în timp ce eu călătoresc în She lumea keeps largă. me exercising, Ea are grijă ca să mă constrângă să Drinking fac my water. destulă mișcare fizică, să beau destulă apă, eating my borscht and a good diet. să mănânc borșul care trebuie. So how are you going to keep our friends healthy, dear, on Sunday night? What are you Așa going to tell them? că, începând de duminică seara, Ernestine vă va vorbi despre cum să ne păstrăm sănătatea. Good evening. Bună seara! So happy to be here with you. Sunt așa de bucuroasă ca să fiu cu dumneavoastră. We love Romania, Ne place România. and we have many special friends. Și avem deja aici mulți prieteni. In fact, my closest friend in the United States is a Romanian. De fapt, și cea mai apropiată prietenă pe care o am în Statele Unite este româncă. So we're delighted to be here with you. Așa că am destule motive ca să fiu încântată să fiu în România. Starting Sunday night, Începând cu duminică seara, we're going to be talking to you about health. vă voi vorbi despre sănătate. Did you know that the Bible gives us instruction on how to be healthy? V-ați gândit vreodată că în Biblie se află și învățături cu privire la păstrarea sănătății? And did you realize that you can live longer, maybe even 6 to 10 years longer? Și v-ați gândit vreodată că, respectând aceste învățături, viața vi s-ar putea prelungi cu 6 până la 10 ani? And if you follow God's laws of health, did you know that you could be free from heart disease and cancer? Și știți că dacă urmăm regulile de sănătate ale Bibliei, putem să trăim o viață liberă de amenințarea cancerului și a bolilor de inimă? Would you like a better quality of life? Ați dori ca să vă bucurați de o calitate superioară a vieții? To live happier and healthier? Să trăiți o viață mai fericită și mai sănătoasă? You can do it if you follow God's laws of health. Dacă urmați aceste reguli ale Bibliei privitoare la sănătate, așa va fi. Starting Sunday night, we're going to be talking about those laws. Începând cu duminică seara, vom vorbi despre acestea. Human beings are physical, Ființa omenească are o dimensiune fizică, we are mental, o dimensiune mentală and we're spiritual. și o dimensiune So spirituală. during this series, Așa că de-a lungul acestui ciclu, our goal
Scopul is nostru to help you to be physically healthy, este să vă ajutăm să vă bucurați de sănătate fizică, to have mental peace of mind, să aveți pace a sufletului and to understand spiritually și să aveți o nouă înțelegere spirituală. God's plan for your life. Să înțelegem planul lui Dumnezeu pentru Now, I viața can noastră. guarantee you, if you come to these meetings, Și pot să vă asigur că participând la aceste întâlniri, that a whole new beauty of life will open before you. vi se va deschide în față o frumusețe cu totul nouă a vieții. You will smile more broadly, Zâmbetul vostru va înflori, your eyes will sparkle, ochii vor străluci there'll be a peace in your heart, și în inima voastră va fi a pace. joy in your life. Viața va fi plină de bucurie. I've seen God do it all over the world. Am văzut pe Dumnezeu făcând lucrul acesta în lumea întreagă. In the Philippines, În Filipine, in Africa, în Africa, throughout South and Inter-America. în America Centrală și de Sud. There's a dimension of life that you can enter into. Puteți să intrați într-o nouă dimensiune a vieții. Because this is a spiritual series of meetings, Datorită faptului că orientarea principală va fi de natură spirituală because we need the power of the one who comes from above, this God, și pentru că avem nevoie de această putere care poate să vină doar de la Dumnezeu, it would be appropriate for us to pray cred că ar fi foarte potrivit pentru noi la început să ne și rugăm, and to ask God să îi cerem lui to Dumnezeu come tonight and give us understanding and peace. să vină asupra noastră, să ne dea o înțelegere nouă și pace. I especially tonight want to pray for Romania. În mod special, în seara aceasta simt nevoia să mă rog pentru România. It's been raining the last 3 days. De-a lungul ultimelor 3 zile a tot plouat There has been some flooding in certain parts of the și country, anumite zone ale țării sunt iarăși sub inundații. and some of our country tonight is suffering. Sunt oameni în țara aceasta care suferă. Would you stand with me as we pray, Aș please? dori ca să vă ridicați pentru rugăciune. Our Father in heaven, Tatăl nostru care ești în ceruri, you are the one that created us. Tu ești Cel care ne-ai creat. You are the one that made us. Tu ești Cel care ne-ai făcut. You know how to make us happy. Tu știi cum să ne faci fericiți. You know how to give us hope. Tu știi cum să ne dai speranță. You know how to give us peace. Știi cum să ne dai pace. You know how to bless our families. Tu știi cum să binecuvântezi familiile You noastre. know how to help us to look forward to the future with confidence. Tu știi cum să ne faci să privim înainte spre viitor cu încredere. So tonight, Așa că în seara we aceasta ask for your peace, cerem din partea ta pace, for your health, cerem sănătate, for your joy. cerem bucurie. Bless in a special way Și te rog să binecuvântezi în mod deosebit those parts of Romania that experience flooding tonight. acele părți ale țării care sunt sub ape. Be with those dear people. Fii, te rog, cu aceste persoane prețioase, Protect them. protejează-le. And all through Europe tonight, Și în întreaga Europa, în această seară, in France and in Spain and Italy, în Franța, în Spania și în in Italia, Portugal, în Portugalia, in Russia, în Rusia, in Ukraine, Ucraina, Moldova, Moldova, throughout Eastern and Western Europe, din răsăritul și din apusul Europei, in Hungary and Bulgaria and Slovenia. în Ungaria, Bulgaria și Slovenia. Be with each one that watches this Te program. rog să fii cu fiecare dintre cei care urmăresc acest program. May this be a life-changing event. Acesta să devină un eveniment care schimbă viața. In Christ's name, Te-am rugat în numele Domnului Hristos. amen. Amin. You may be seated. Să luăm loc. Seară de seară There will be special musical selections. ne vom bucura de o muzică de cea mai bună calitate. Did you enjoy our Bulgarian choir tonight? V-a făcut plăcere să ascultați corul din Bulgaria în seara Did you aceasta? enjoy that tonight? V-a plăcut? I enjoyed it so much. Mi-a plăcut așa de mult. I have invited a number of my friends to join us. Am invitat un număr dintre prietenii mei ca să fie cu mine în seara aceasta. They will sing in Romanian and English. Și de asemenea ei vor cânta în românește și în engleză. Steve Darby,
Steve Darmody is a recording artist from the United States. este un cântăreț care a realizat multe înregistrări, He has sung to tens of thousands. a cântat în fața a zeci de mii de ascultători. He sings from a heart filled with love for God. Și atunci când cântă, nu poți să nu simți inima lui plină de iubirea lui Dumnezeu. He'll sing tonight about friends. Și în seara aceasta ne va cânta despre prietenie. Whoever we are around the world, Oriunde suntem, we have one common humanity. în toată lumea aceasta, ne bucurăm, facem parte din aceeași We are umanitate. children of God. Suntem cu toții copii ai lui Dumnezeu. We are friends. Suntem prieteni. Steve will sing the first verse in Romanian and the second in English. Steve Darmody va cânta prima strofă în românește și a doua în engleză. Would you welcome Steve Darmody tonight? Să îl întâmpinăm pe Steve Darmody. Bună seara, doamnelor și doamnelor! Tu îmi ești sora, chiar de nu te-am mai văzut. Tu îmi ești frate, chiar de nu îți spun prea des. Sunteți familia mea, Hristos ne-a înrudit, azi suntem una. Să învățăm să iubim. You are my mother when I fall and when I'm hurting. You are my Father. Please forgive me my deserting. You're in my family. In Christ, you're kin to me. Now you are one with me. Shall we learn to be friends? I need you near me when my hope is gone. Come lift me up and help me carry on. Then when you're weak, you'll find me by your side to comfort you and see you through. You are my
Thank you, Steve. Tonight, I want to take you with me on a journey. În seara aceasta aș dori ca să vă invit într-o călătorie împreună. A journey back to the center of civilization. O călătorie chiar în miezul civilizației. Can we find out from thousands of years in the past lessons about life today? Am putea să aflăm cumva în istoria miilor de ani lecții pentru viața noastră de astăzi? Amazing discoveries in the lost cities of the dead. Descoperiri uimitoare în cetățile morților. Come with me past the ancient Sphinx of Egypt. Veniți împreună cu mine la Sfinxul egiptean. Come with me to the ancient pyramids of Egypt. Veniți cu mine la vechile piramide. Pyramids that are centuries old. Piramide vechi de secole și milenii. There are many tourists visiting Egypt today. Mii și mii de turiști vizitează astăzi Egiptul. These tourists are actually entering into the pyramids. Și sunt turiști care intră chiar în piramide. And there, as they look and study the grave drawings of the pyramids, Și acolo, în timp ce examinează desenele murale din piramide, they're trying to find the meaning of life. încearcă să descopere secretul vieții. They're looking at the past Examinează trecutul because they want to find meaning for the present and hope for the future. pentru că doresc să înțeleagă sensul prezentului și speranță pentru viitor. The ancient discoveries of the past Vechile descoperiri have fascinated men and women down through the centuries. au fascinat bărbați și femei de-a lungul secolelor. One of the most amazing discoveries was made in the early part of the 20th century. Chiar la începutul acestui secol a fost făcută una dintre cele mai extraordinare descoperiri. Come with me to the Valley of the Kings. Veniți împreună cu mine în Valea Regilor. There in central Egypt, in the area of Luxor, Acolo, la Luxor, în centrul Egiptului, Howard Carter, an explorer or archaeologist, began studying the king records. exploratorul și arheologul Howard Carter a început să facă săpături. He was particularly trying to find the tomb of a young king who had died at about 17 years old, King Tutankhamun. Și ținta sa era să descopere mormântul tânărului rege Tutankhamon. He looked for 9 years for Tutankhamun's tomb. Timp de numai puțin de 9 ani, el a căutat mormântul lui Tutankhamon. He had come up empty. Și în cele din urmă nu găsise nimic. There was no way that he thought he was going to be able to find that tomb after 9 years. După 9 ani își pierduse orice speranță că îl va mai găsi vreodată. His workmen, though, uncovered what they thought to be steps going down into the sand. La un moment dat, totuși, lucrătorii săi au descoperit ceea ce păreau a fi treptele către mormântul acesta. They kept digging Și au continuat să sape. and digging Și să sape. and digging. Și să sape. They found a corridor. Apoi au găsit un coridor. And as Howard Carter went down into that dark tunnel, Și în timp ce Howard Carter a intrat în acest tunel întunecos, he found a door that was sealed. a descoperit o ușă pecetluită. He became excited. Și vă dați seama cât de entuziasmat a He fost. sent a telegraph Imediat a trimis o telegramă immediately to the wealthy financier Lord Carnarvon in London, England. către cel mai bogat finanțist din Londra, Lordul Carnarvon. He said, come quickly, come quickly. Și i-a spus, vină de urgență. I think I've found the tomb of King Tutankhamun. Cred că am descoperit mormântul lui Tutankhamon. Lord Carnarvon immediately left for Egypt. Și imediat Lordul Carnarvon a plecat spre Egipt. When he arrived, Când a sosit, he and Howard Carter went down through this very tunnel that you're looking at. cei doi, Carnarvon și Howard Carter, s-au îndreptat, au pătruns în tunel. The workmen cracked the seals on the sealed door of the tomb. Și atunci lucrătorii au rupt sigiliul și au despărțit ușile. They made a little hole. S-a produs o trecere. Howard Carter looked through. Și Howard Carter a privit pentru prima dată înăuntru. He was silent. A rămas fără glas. Lord Carnarvon shook him. Și Lordul Carnarvon l-a zgâlțit. He said, what do you see? Ce vezi? What do you Ce see? vezi? Howard Carter couldn't speak. Și Carter era fără glas. He said, I see wonderful things. Văd minunății, Treasures as if the world has never seen before. tezaure pe care lumea nu le
Nu le zărise vreodată. The gold death mask of the boy king. Masca mortoară a băiatului rege. Fantastic gold objects. Obiecte fabuloase de aur. The ancient Egyptians Vechii egipteni often buried likenesses in statue form of their servants. adesea îngropau împreună cu stăpânii și imaginile lor în aur. They wanted to have servants in what they believed to be the afterlife. Și de asemenea pe servitorii lor, pentru că doreau ca să aibă servitori în viața de dincolo. They also buried their treasures with them. De asemenea, înmormântau împreună cu ei tezaurele lor. You are looking at some of the most beautiful treasures in the world. Și aveți în seara aceasta ocazia ca să priviți câteva dintre cele mai grozave tezaure ale omenirii. Necklaces, Aceste coliere, bracelets, brățări, worth billions and billions of leis, valoarea lor în lei s-ar număra în multe, multe miliarde millions of dollars. și milioane de dolari. Fantastic treasures of a boy king. Tezaurele fabuloase ale băiatului rege. The boy king was buried with a death boat. Acest băiat rege a fost de asemenea înmormântat cu o corabie mortoară. That boat was covered with gold. Și acea corabie era acoperită de aur. The ancient Egyptians believed that he would be taken in that boat to the afterlife, eternity. Egiptenii antici credeau că în această corabie băiatul rege avea să fie dus în lumea cealaltă. Now, when we travel to Egypt, Atunci când călătorești în Egipt, one thing impresses us deeply. este un lucru care te impresionează foarte In mult. every age, În orice epocă, in every culture, în orice cultură, in every society, în orice civilizație, among every language group, în fiecare grup there lingvistic, is something within us, este ceva în adâncul nostru, something deep down inside este ceva în interior, that wants to live. ceva care dorește să trăiască. The pyramids were monuments to eternity. Piramidele erau niște monumente pentru The eternitate. death boat was to take the king to eternity. Corabia mortoară trebuia să-l ducă pe împărat în veșnicie. In Romania and Russia, În România și în in Rusia, Bulgaria and Hungary, în Bulgaria și în in Ungaria, Czechoslovakia and Poland, în Cehia și în Polonia, in Spain and Portugal, în Spania și in Portugalia, Germany and Austria, în Austria și în Germania, in Italy and Greece. în Italia și în Grecia. There is that same longing within. Este în interiorul tuturor aceeași năzuință. Men and women long for eternity. Bărbați și femei care caută veșnicia. They long for something beyond this life. Ei caută ceva care să-i ducă dincolo de viața You aceasta. do not want to think of death as a dark hole in the ground. Nimeni nu dorește să se gândească la moarte ca la o groapă neagră. You do not want to think of death as a long night without a morning. Nimeni nu vrea să se gândească la moarte ca o noapte lungă, fără dimineață. But how can we find eternity? Dar cum să găsim veșnicia? Is there any hope in that ancient book called the Bible? Ar putea să fie ceva înțelepciune în această străveche carte, Biblia? Can we have confidence in this book? Putem să avem încredere în această Is this carte? book reliable? Este această carte demnă de încredere? Is it a book of fables? Sau este o carte de mituri? Can modern intellectual thinking Europeans have confidence in this book? Ar fi posibil ca oameni, ca europeni, oameni care gândesc, oameni educați să aibă încredere în această străveche carte? Let's go back to another discovery. Să ne întoarcem spre o altă descoperire. An amazing discovery. O descoperire uimitoare. And a discovery that will help us unlock the mysteries of the book. O descoperire care ne va ajuta să descifrăm tainele cărții. The year is 1799. Este anul 1799. The French armies attacked Egypt. Francezii au invadat Egiptul As they did, they discovered a stone. și descoperă o piatră, The Rosetta Stone. piatra de la Rosetta. Now, up until this time, Până atunci, nobody could understand the picture writing of the Egyptians called the hieroglyphics. nimeni nu putea să descifreze scrierea în imagini a egiptenilor, hieroglifele. Nobody could understand that picture writing. Nimeni nu putea să o descifreze. But then the Rosetta Stone. Dar a apărut atunci piatra de la Rosetta. The archaeologists that found it were amazed. Și arheologii care au descoperit au fost uimiți, Written in 3 languages. pentru că era scrisă în 3 limbi. The top language was hieroglyphics.
În partea de sus era scris în hieroglife, the picture writing of the Egyptians. în această scriere în imagini. The second language, a demotic, kind of a script language of the A Egyptians. doua inscripție, a doua limbă era scrierea demotică, o scriere oarecum alfabetică în egipteană. The third language, Greek language. Pentru că a treia limbă să fie limba greacă, Now, nobody knew the meaning of the hieroglyphics, nimeni nu cunoștea înțelesul hieroglifelor, but the scholars understood Greek. dar fără îndoială că savanții cunoșteau foarte bine limba And greacă. as they studied the Greek language, Și atunci când au început să descifreze inscripția în limba they greacă, figured out the meaning of the hieroglyphics. au considerat că aceasta ar putea să le descifreze și înțelesul hieroglifelor. And when they did, Și atunci când au făcut the acest ancient lucru, pictures of the Egyptian monuments began talking. deodată vechile monumente ale egiptenilor au început să vorbească. Mysteries hid for centuries began to become unfolded. Taine care fuseseră acoperite timp de secole au început să se desfășoare. Stories in the Bible that the critics said were untrue were proved true by the hieroglyphics. Și multe istorisiri ale Bibliei pe care necredincioșii le declaraseră că sunt minciuni, acum au început să fie confirmate de istorie. Let me give you an example. Un exemplu. The Bible talks about the nation of the Hittites 40 times. Biblia vorbește despre hitiți, în Biblie hetiți, de 40 de ori. But the critics said Dar criticii spuneau, Egypt Egiptul and Egyptian history doesn't talk about the Hittites. și istoria egipteană nu menționează niciodată pe They said hetiți. the Bible is wrong. Și din cauza aceasta spuneau, Biblia, minciuni. It talks about the Hittites, Ea vorbește despre hetiți, but they never existed as a nation. dar poporul acesta nu a existat niciodată. If they did, Dacă ar fi existat, Egyptian history would talk cu about it. siguranță că istoria Egiptului ar fi menționat pe But aceștia. then the Rosetta Stone. Și atunci a apărut piatra de la Rosetta. Then the explained meaning of the hieroglyphics. În felul acesta, hieroglifele au început să fie înțelese And the hieroglyphics talk about the Egyptians battling the Hittites. și au fost descoperite inscripții care vorbeau despre luptele egiptenilor cu hitiții. Now no scholar in the world Iar acum nu există savant în lumea aceasta doubts the existence of the Hittites. care să se mai îndoiască de existența You are hetiților. looking with your eyes Iată ceea ce priviți aici at an ancient Hittite city uncovered by the archaeologists. este o veche cetate hitită adusă la lumină de arheologi. The Bible is confirmed in history. Și în felul acesta, Biblia își găsește confirmarea în istorie. What about those stories of the Bible? Acele istorisiri ale Are Bibliei, those stories of the Bible just fables? istorisirile acestea sunt simple mituri, Are they just fascinating tales? sunt niște povești fascinante. Take the story of Joseph, Iată istoria lui Iosif, captured as a slave, luat sclav, sent to prison in Egypt, trimis la închisoare în Egipt. interpreted the king's dreams or the Pharaoh's dreams. Și apoi el este cel care tolmăcește lui Faraon visul pe care l-a avusese. You remember that story of Joseph? Vă aduceți aminte de istoria lui Iosif 7 fat cows, și de cele 7 vaci grase 7 skinny cows, și de cele 7 vaci slabe, 7 fat ears of corn, 7 spice pline de grâu 7 skinny ears of corn, și 7 spice de grâu fără conținut. 7 years of plenty 7 ani de belșug to be followed by 7 years of famine. care să fie urmați de 7 ani de foamete. You remember how the Bible tells that story. Vă aduceți aminte felul în care Biblia descrie această istorisire? It's recorded in the book of Genesis, Ea este relatată în Geneza. the 44th chapter, the 28th through 30th verses. Geneza, capitolul 41, versetele 28 la 30. God has shown Pharaoh what he's about to do. 7 years of great abundance are coming throughout the land of Egypt, but 7 years of famine will follow them. Dumnezeu a arătat lui Faraon ce are să facă. Iată, vor fi 7 ani de mare belșug în toată țara Egiptului. După ei vor veni 7 ani de foamete. 7 years of plenty, 7 ani de belșug, followed by 7 years of famine. urmați de 7 ani de foamete. Oh, just a story to tell to the children. O poveste de adormit copii. Is it a true story A fost aceasta o istorie or adevărată some fable? sau un bazm? How could it be true? Ar putea să fie The adevărat? skeptics of the Bible criticized the story. Necredincioșii criticau Biblia. But wait a minute. Dar așteptați puțin. Wait a minute. Așteptați o clipă. In an ancient tomb in Egypt, Într-un străvechi mormânt egiptean they found a grave drawing. a fost descoperită o inscripție și un desen. 7 fat cows,
Un desen reprezentând 7 vaci grase 7 skinny cows, și 7 vaci slabe. 7 fat ears of corn, 7 spice de grâu pline 7 skinny ears of corn. și 7 spice de grâu sterpe. Just like the story of Joseph. Exact așa cum fusese istorisirea lui Iosif. Then up along the Nile River, Apoi se vorbește despre Nil another inscription was found. și o altă inscripție a fost descoperită. Thinking people are turning to the Bible today, Astăzi, oamenii care gândesc cu adevărat se îndreaptă spre Biblie written in stone, și iată ce descoperă, scris în dating back piatră, thousands of years, is this inscription. inscripții vechi de mii și mii de ani. I collected corn. I was watchful in time of sowing. And when a famine arose lasting many years, I distributed the corn. Am adunat grâne, am fost prevăzător în timpul semănatului și când a venit o foamete, am împărțit grâul. Write the story of Joseph written in the stone record. Exact istoria lui Iosif, înscrisă în piatră. That story is not a fable. Această istorie nu este un mit, It's a fact given to us by God. ci este o realitate descoperită de Dumnezeu. In the records in the stone, it is written. În aceleași înregistrări în piatră era scris. Centuries old, this inscription. O inscripție veche de secole și milenii. The Nile has not overflowed for a period of 7 years. Herbage fails. The storehouses were built. All that was in them has been consumed. Nilul nu se revărsase pentru o perioadă de 7 ani. Pășunile s-au uscat, s-au construit depozite și tot ce era în ele s-a consumat. The story of the Bible Istoria Bibliei is not fables. nu sunt doar basme. The Bible is confirmed to be true. Biblia este în felul acesta confirmată ca You can have adevărată. confidence in this book. Și de aceea puteți să aveți încredere în această carte. In Ezekiel, the 32nd chapter and the 15th În verse, capitolul 32 din Ezechiel, versetul The Bible 15, says- Biblia spunea, the Bible talks about the fate of Egypt. Biblia vorbea despre destinul Egiptului. It says, when I make the land of Egypt desolate, in the country shall be destitute of that whereof it was full. Read it together here as a great audience in Romania Iată, with putem să Adrian. citim împreună. Când voi preface țara Egiptului într-o pustietate și țara va fi jefuită de tot ce are. Read it together from the screen. Hai să citim împreună de pe ecran. Când voi preface țara Egiptului într-o pustietate și țara va fi jefuită de tot ce are. Egypt would become what? Ce se va alege de Egipt? What is the word there? Care Help este me tonight. cuvântul What is the word? românesc? O Oh, pustietate. they won't tell me in Russia. Russia, what is that word? În, Egypt în becomes- Rusia, spuneți-mi, cei din Rusia In îmi vor Hungary, you spune. tell me, what's that În word? Ungaria îmi vor spune. Romania, what is that Dar word? acum și Egypt would become românește. what? Ce va deveni Egiptul? Yes, Egypt would become desolate. Într-adevăr, Egiptul va fi o pustietate. This great land of treasures. Această țară străveche, plină cu comori, This land that ruled the world. această țară care a fost leagănul omenirii, It would become desolate. va deveni pustietate. The Bible prophecies are true Profețiile Bibliei sunt adevărate. from around the world tonight. Din cuvântul lui Dumnezeu, Thinking men and women bărbați și femei are care coming to gândesc, the conclusion ajung la concluzia the prophecies of God's word are true. că profețiile din cuvântul lui Dumnezeu sunt adevărate. I've traveled throughout the Middle East. Am călătorit mult în Orientul Mijlociu. I spent a good deal of time in Israel. Am petrecut mult timp în Israel. Traveled to Egypt. Am călătorit în Egipt. I was the guest of the Jordanian government. Și am avut privilegiul ca să fiu oaspetele guvernului Iordaniei. I want to take you to a city. Aș dori ca să vă iau cu mine într-un A oraș. city that was hid for over 3,000 years. Aș dori ca să veniți cu mine într-o cetate care a fost ascunsă 3000 de ani. A city half as old as time. O cetate veche cât timpul. A city that very few people in the world have ever been to. O cetate în care foarte puțini oameni au pătruns vreodată. There is no city like it in the world. Nu există vreo altă cetate ca aceasta în lume. The Jordanian government brought me to that city. Guvernul Iordaniei mi-a facilitat această vizită. It is a city in the heart of Jordan. Este o cetate în inima Iordaniei. It is a city called Petra. Numele cetății este Petra. 200 buildings and temples carved out of the rock. Cetatea este formată din 250 de clădiri și morminte săpate, sculptate în stâncă. I rode through a narrow gorge on horseback. Am pătruns călărind
într-un canyon îngust. As I came into this city, I was astonished. Și atunci când am pătruns, am rămas fără glas. It is the ancient land of Edom in the Bible. Aici și-a avut capitala străvechea împărăție a Edomului. Every one of these buildings is carved out of the rock. Fiecare dintre aceste clădiri este sculptată din stâncă. This is the royal treasury where they stored the gold, and it's 100 meters high, carved out of the rock. Acesta reprezenta tezaurul regal, o construcție săpată în stâncă de 100 de metri înălțime. Careful artistry. O artă extraordinară. Magnificent, careful work done, carving out of the rock. O sculptură atât de atentă, atât de detaliată. They stored the gold in this royal treasury. Acesta era tezaurul regal, plin de aur. It was a fantastic city, Un oraș fabulos. but it defied God. Dar cetatea aceasta l-a sfidat pe Dumnezeu. They had idol worship in that city of Petra. În această cetate au adus închinarea lor idolilor păgâni. I was taken to a high altar on top of the mountain in that city. Am fost condus pe înălțime în fața unui altar păgân. There they took children, 7, 8, 9 years old, and offered them to the sun god. Acolo aduceau copii de 7, 8 sau 9 ani și îi aduceau ca jertfe vii pentru zeul soare. So many children were offered to the sun god Și mulți copii au fost oferiți acolo ca jertfă that the soarelui. blood flowed like water. Până când sângele curgea ca apa. And they carved drains in the rock so the blood would flow as the blood of their children was offered to the sun god. Și au fost săpate canale prin stâncă prin care să curgă la vale sângele copiilor lor aduși jertfă. God made a prediction about that city. Dumnezeu profetizase cu privire la acest oraș. Jeremiah chapter 29 verse 17. Capitolul 49 din Ieremia, versetul 17. Edom or the land of Petra shall be desolation. Everyone that shall go by it shall be astonished. Edomul va fi pustit, toți cei ce vor trece pe lângă el se vor mira. You're astonished as you go there today. Și astăzi te miri când pătrunzi în cetatea Not aceasta. one person lives there today. Nimeni astăzi nu locuiește acolo. The buildings are still there. Clădirile sunt acolo. The Bible says, Biblia spune, all humanity would be astonished lumea toată se va mira, that nobody would live in a city so magnificent. dar nimeni nu locuiește într-o cetate atât de extraordinară. My Arab guide said, Călăuzele mele arabe spuneau, we cannot stay here tonight. nu putem să rămânem aici peste I noapte. was filming for our It Is Written television program. Eu filmam pentru un program la It Is Written And they said, you must leave tonight. și ei mi-au spus, trebuie să ieșim de aici. Nobody Nu se can face stay in seama. this city tonight. Nimeni nu poate să stea peste noapte în cetate. The Bible Biblia, is not a book of fables. Biblia nu este o carte de The povești. Bible Biblia is not a book written by ancient ignorant scribes. nu este o carte scrisă de niște ignoranți, de niște analfabeti de demult. This book is the book of God. Această carte este cartea lui Dumnezeu. This book is given to us by God. Această carte ne-a fost dată de Dumnezeu. And it has meaning and purpose and happiness in our lives for today. Și de aceea ea poate să aducă sens și fericire vieții noastre de astăzi. Come with me to the ancient city of Babylon. Veniți împreună cu mine în străvechiul Babilon. Now this is Baghdad, Iraq. Acesta este Bagdadul în Irak. We're going to go south of Baghdad, Să ieșim spre sud din Bagdad. south of Baghdad to the city of Babylon. Acolo se afla străvechea cetate Babilon. About 100 kilometers. O cetate la 100 de kilometri. Now, Babylon was a fantastic city. Un oraș extraordinar. How can I describe Babylon to you? Cum aș putea să descriu How Babilonul? many of you have ever visited Moscow? Câți dintre dumneavoastră ați vizitat You're vreodată from Bucharest. Moscova? Raise your hand. You visited Moscow. Cei care ați vizitat Okay. vreodată Moscova? Some of you have. Câțiva dintre dumneavoastră. Moscow today has about 11 million people. Moscova are astăzi în jur de 11 milioane de locuitori. It's about 100 kilometers around Moscow. Și circumferința orașului este cam de 100 de They're in Hungary. kilometri. You visited Moscow. Și cei din Ungaria probabil că ați vizitat In the Moscova. Ukraine, you visit Și Moscow. cu atât mai mult cei din So picture in your Ucraina. mind Așa că imaginați-vă a Moscova, great city marele oraș, about the size of Moscow, și acum imaginați-vă un oraș de 100 dimensiunile kilometers around it. 100 de kilometri circumferință. Now the walls were so high,
Iar zidurile erau atât de înalte, The walls of Babylon, zidurile Babilonului, 30 to 40 meters high, înălțime de 30-40 de metri, so wide atât de largi, that 3 chariots could race side by side on the wall. încât 3 trăsuri puteau să gonească pe zid. Now, when you enter Babylon, Atunci când intri în Babilon, you enter through the famous Ishtar Gate. intri prin faimoasă poartă a lui Ishtar. Now, Babylon had two great advantages. Babilonul avea două mari avantaje. The Euphrates River ran through it, Marele râu Eufrat curgea prin interior, so they had constant water. ceea ce însemna că au întotdeauna apă. No problem with lack of water. Niciodată nu erau în criză de apă. In addition to that, Și pe lângă they had aceasta, a 20-year food supply inside the city. în interiorul cetății erau rezerve de hrană pentru 20 de ani. Nebuchadnezzar built Babylon to last forever. Nabucodonosor a clădit Babilonul ca să reziste pentru veșnicie. Now, here is an inscription that recently was found written by King Nebuchadnezzar himself. Aici vedeți reprezentată o inscripție, de curând descoperită, o inscripție a lui Nabucodonosor. It says, Ea spune, Babylon, Babilonul, the delight of my eyes, încântarea ochilor mei, the excellency of the kingdoms, cea mai frumoasă dintre împărății, may it last forever. să trăiești pentru veșnicie. Nebuchadnezzar's goal was that Babylon last forever. Acesta era visul lui Nabucodonosor, ca Babilonul să rămână în picioare pentru veșnicie. But again, Dar din nou, Babylon turned from God. Babilonul a întors spatele lui And Dumnezeu. God's word made some predictions. Și cuvântul lui Dumnezeu a profetizat. If you read the Bible, Dacă citiți Biblia, in Daniel chapter 7, în Daniel, capitolul 7, it says the symbol of Babylon is a lion with eagle's wings. veți descoperi că simbolul Babilonului acolo este un leu înaripat. Here they've just uncovered a lion symbol in Babylon with eagle's wings. Și iată, această imagine reprezintă chiar un leu cu aripi de vulturi descoperit în Babilon. The things of the Bible are true. Deci, ce scrie Biblia este adevărat. Some years ago, Cu câțiva ani în urmă, I visited the Pergamum Museum in Berlin. am avut privilegiul să vizitez la Berlin Muzeul Pergamon. The German archaeologists went down and took the tiles off the walls of Babylon, brought them back to Berlin. Arheologii germani, făcând excavații la Babilon, au desprins de pe pereți cărămizile smălțuite și le-au adus și le-au reconstituit în muzeul din Berlin. Again, you find a lion with eagle's wings. Și aici iarăși vedeți pe pereți leul înaripat. The Bible says Biblia the spune symbol of Babylon, că Babilonul este simbolizat a lion with eagle's de wings. acest leu cu aripi de And vulturi. you look at the walls of Babylon, Și iată, pereți din Babilon, there's a lion with eagle's wings. pretutindeni lei înaripați. The Word of God Cuvântul lui Dumnezeu is true. este adevărat. Do you see why so many thinking people are turning to the Bible today? Începeți să înțelegeți de ce atât de mulți oameni care gândesc încep să ia în serios Biblia. It is a book for thousands of years that has proved true down through the centuries. O carte străveche, o carte veche de milenii care a fost dovedită adevărată. Babylon ruled the world. Babilonul a condus lumea. But wait, Dar stați o clipă. wait, my friend. Prietenii mei, stați o clipă. Why isn't Babylon ruling the world today? De ce nu mai conduce Babilonul și astăzi lumea? What happened to these mighty civilizations of the Ce past? s-a întâmplat cu această formidabilă civilizație a trecutului? Why is Babylon in ruins today? De ce astăzi Babilonul înseamnă doar ruine? Isaiah 13, verse 19 says, Isaia, capitolul 13, versetul 19 spune: And Babylon, the glory of the kingdoms, the beauty of the Chaldeans, excellency, shall be as when God overthrew Sodom and Gomorrah. Și Babilonul, slava tuturor împărățiilor, falnica mândrie a haldeilor, va fi ca Sodoma și Gomora, pe care le-a nimicit Dumnezeu. Here the Bible said Biblia spunea aici that Babylon would be destroyed. că Babilonul va fi nimicit. Notice this amazing prophecy about Babylon. Iată această profeție uimitoare cu privire la Babilon. Here the Bible says in Isaiah chapter 13, verse 20 and 21. Isaia, capitolul 13, versetele 20-21. I will read it in English, Voi citi în engleză then together here in Bucharest. și apoi dumneavoastră, cei When care sunteți în această Pastor Adrian sală, reads it, I want you to read it with him. când pastorul Bocăneanu va citi, citiți împreună. Now notice this prophecy. Iată această profeție. It says, It shall never be inhabited, but wild beasts of the desert shall be there, and owls shall dwell there. Nu va fi
Together? Împreună, vă rog, el nu va mai fi locuit, ci fiarele pustiei își vor face culcușul acolo și bufnițele îi vor umplea casele. El nu va mobila. Oh, no. 1 minute. He will have to give me Romanian lessons. you Da, see. trebuie să-mi dați și mie niște lecții de limbă română. It will never be inhabited. Niciodată nu va mai fi locuit. What if Ce-ar fi dacă, every atheist in the world ce-ar fi dacă fiecare ateist din lumea gave aceasta $1 ar dona $1? and we collected millions of dollars from all the atheists? Cu siguranță că numai de la ateii acestei lumi s-ar aduna milioane de they could dolari. prove this prophecy wrong. Și foarte ușor ar putea să demonstreze că această profeție a fost mincinoasă. Because they could take those millions of dollars and build Babylon. Cu aceste milioane de dolari s-ar apuca și ar reconstrui Babilonul. Babylon was destroyed Babilonul a fost nimicit 500 years before Christ. cu 500 de ani înainte de Domnul Hristos. For the last 2,500 years, Și de atunci 2500 de ani au trecut. desolate Babylon, Și Babilonul este tot o ruină. Babylon in ruins, Babilonul este pustit. has shut the mouth Toate acestea au închis gura of every atheist. fiecărui ateist. You see, when you take God's word, Atunci când iei cuvântul lui Dumnezeu, you take it sacredly. îl iei cu respect sacru. This is not the book of man. Aceasta nu este o carte a oamenilor. This is God's book. Este cartea lui And Dumnezeu. in this book, God tells you about plans for your life. Și în această carte Dumnezeu vă împărtășește In planul this lui book, pentru God viața tells you voastră. how to have joy. În cartea aceasta Dumnezeu vă spune cum să ai bucurie. In this book, God tells you how to have peace. În cartea aceasta Dumnezeu vă spune cum să ai In this pace. book, God tells you how to have forgiveness for sin. În această carte Dumnezeu vă spune cum să aveți iertarea păcatului. In this book, God tells you how to have power in your life. În această carte Dumnezeu vă spune cum să aveți putere In this book, God tells you how to have hope for the și future. cum să aveți speranță pentru viitor. See, the cities from the past Cetățile din vechime are crying out. strigă, The dead from the past are crying out. morții din vechime strigă, From thousands of voices down through the centuries, mii și mii de voci de-a lungul secolelor. they are crying out. Ei strigă, You can have confidence in the Bible. strigă spunând că poți să ai încredere în cuvântul lui Dumnezeu. In the book of Isaiah, În cartea lui Isaia, God says, Dumnezeu spune, I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning. Eu sunt Dumnezeu și nu este altul. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple. God says, there's nobody like me. Dumnezeu spune, nu este altul ca I mine. can declare the end from the beginning. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple. God says in Isaiah 46, În Isaia 46, I can tell you from ancient times the things that are not yet done. Dumnezeu spune, eu v-am vestit din vechime lucruri care încă nu s-au împlinit. He is God. El este Dumnezeu. He tells us the future. El ne spune viitorul. The Bible is God's book. Biblia este cartea lui It Dumnezeu. reveals to us the future. Ea ne descoperă viitorul. The critics' mouths are being silenced. Gura necredincioșilor a fost adusă la tăcere. Now here's an incredible prophecy. Iată o altă profeție de necrezut. This prophecy is so amazing that it's staggering. Este o profeție atât de uimitoare încât te derutează. It talks about a man by the name of Cyrus. Această profeție vorbește despre un om cu numele Cir. It says, that saith of Cyrus, he's my shepherd, and shall perform all my pleasure, saying to Jerusalem, Thou shalt be built, into thy temple thy foundation shall be laid. Isaiah 44, verse 28. Eu zic despre Cir, el este păstorul meu și el va împlini toată voia mea. El va zice despre Ierusalim să fie zidit iarăși și despre templu să-i se pună temeliile. Now, who is this Cyrus? Cine este acest Cir? Who is this prophet Isaiah? Cine este Isaia, profetul? Isaiah named Cyrus. Isaia l-a menționat pe nume pe Cir. 150 years before he was born. Înainte cu 150 de ani ca Cirus să se fi născut, Did you understand that? înțelegeți? Here's a man Un om named by name spus pe nume 150 years cu 150 de ani before he's ever born. înainte să se fi născut. And the Bible says Și Biblia spune, Cyrus would be God's anointed. Cir va fi unsul lui Dumnezeu, He would let the captives of Jerusalem go free. va lăsa robii de război a Ierusalimului să plece liberi. The Babylonians attacked Jerusalem. Așa cum știți, babilonienii au atacat, au asediat Ierusalimul They took captives to Babylon. și apoi au luat captivi. Cyrus
Cyrus was a Persian king era împăratul persan, named 150 years before he was born. menționat pe nume cu 150 de ani înainte să se fi născut. He attacked Babylon El a atacat Babilonul and let all the Jews go free. și apoi a eliberat pe toți prizonierii israeliți. Now, what you're looking at is incredible. Ceea ce priviți aici este ceva I incredibil. can hardly believe it. Aproape că nu-mi vine să cred. This is called the Cyrus Cylinder. Această piesă de muzeu se numește Cilindrul lui Cyrus. This is the history of Persia written on rocks. Aici istoria perșilor este înscrisă în piatră. It is in the London British Museum today. Și piesa aceasta se găsește în Muzeul Britanic din It Londra. tells the story Și aici se găsește istoria of Cyrus lui Cyrus. attacking Babylon Atunci când a atacat Babilonul and allowing all the Jews to go free. și apoi a hotărât să îngăduie tuturor prizonierilor israeliți să plece. You can take the Bible in Luați this hand, Biblia, luați Biblia, open it up and read the prophecy of Isaiah. o deschideți și citiți o profeție din Isaia And you can look at the rock records. și apoi examinați raportul înscris în How piatră. could this book called the Bible Cum a fost posibil ca această carte care se numește Biblia name Cyrus să-l numească pe nume pe Cyrus? 150 years before he was born? 150 de ani înainte să se fi născut. How could this book called the Bible Cum a fost posibil ca această Say carte that this numită Cyrus Biblia să vorbească despre Cyrus, would attack Babylon să spună că va cuceri and Babilonul let the Jews go free? și că va îngădui robilor evrei să plece? It's because God is the author of history. Pentru că Dumnezeu este autorul istoriei. God names rulers in advance. Dumnezeu numește pe nume pe conducători de You dinainte. can have confidence in this book. De aceea poți să ai încredere în această carte. The history of Medo-Persia written in advance in the Bible and confirmed in the rock records. Istoria Medo-Persiei, scrisă în Biblie cu mult înainte și apoi confirmată de rapoartele istorice înscrise în piatră. Let me tell you something that just happened recently. Să vă mai spun ceva ce s-a întâmplat Come nu de with me mult. here to the screen. Iată, veniți cu mine, citiți ce este pe ecran. This is Isaiah chapter 20, verse 1. Suntem din nou în Isaia, capitolul 20, versetul 1. Underlined in red, Ceea ce este subliniat cu roșu there is a name called Sargon, the king of Syria. este un nume, Sargon, împăratul Asiriei. For many years, Ani și ani, the skeptics of the Bible laughed. necredincioșii au râs de Biblie They said, we know the kings of Syria. și au spus, noi cunoaștem pe toți regii asirieni, Sargon was not one of those kings. dar Sargon nu este pe lista regilor And egipteni they laughed asirieni. and laughed. Și râdeau și râdeau. But they're not laughing Dar today. acum ei nu mai batjocoresc Biblia, They are not laughing today. nu mai râd astăzi. Because the palace of the king has just been uncovered. Pentru că a fost adus la lumină un palat al împăraților, And there at Khorsabad, la Khorsabad, they have found the king's palace. au descoperit palatul împăraților. And here is the record of king of Khorsabad, Sargon, named in the Bible. Și au găsit aici înscris în piatră numele împăratului Sargon. It is absolutely amazing Uimitor. that the things the Bible says are being confirmed in history. În felul acesta, împărați numiți de Biblie sunt confirmați de istorie. Now, out in a place called Ebla, Apoi veniți cu mine la Ebla. the archaeologists were digging, Arheologii au săpat, and they found a library, au descoperit o bibliotecă, 30,000 volumes, 30.000 de volume all written in stone. scrise în piatră. And that library is called the Ebla Tablets. Aceste tablițe de la Ebla, In that library, în această there's the bibliotecă, story of the flood destroying the world by Noah. a fost descoperită In the time of istoria lui Noe, a potopului care a distrus lumea. There's the story of Sodom and Gomorrah being burned by fire. Istoria Sodomei și a Gomorei distruse prin foc. There's the name of Abraham and Isaac and Jacob. Au fost descoperite numele lui Avram, Isaac și Iacov. You see all the stories in the Bible Toate aceste istorii ale Bibliei today are being confirmed. acum au fost confirmate. Jesus said, Iisus as one of spusese the signs of end time, că unul dintre semnele apropierii timpului the sfârșitului very stones would cry va out. fi că pietrele vor striga. Those stones are crying out today. Aceste pietre vorbesc astăzi. Come with me, please, Veniți mai departe cu mine to the nation of Israel în Israel, and the banks of the Dead Sea. pe malurile Mării Moarte. Here in 1948, Aici, în anul 1948, a shepherd boy was wandering.
Un băiețel, un păstor rătăcea, He threw a stone, a aruncat o piatră and he heard some breaking pottery. și a auzit sunetul unor oale de lut spărgându-se. He ran home as quickly as he could. A fugit acasă cât l-au ținut picioarele. He said, Father, I am afraid. Tată, mi-e frică, a spus. There are evil spirits in that cave. Sunt duhuri rele în peștera aceea. His father said, No, come, son. Și tata i-a spus, băiete, nu e nimic, vino There cu are mine. treasures there. Trebuie să fie niște comori We acolo. must find them. Hai să le găsim. So they went into that cave. Așa că au intrat în peșteră. As they entered the cave, Și intrând în peșteră, they found pottery. au găsit oale de lut. But they found scrolls Au găsit și suluri, called the Dead Sea Scrolls. faimoasele suluri de la Marea Moartă. And they began to examine them. Au început să le examineze. Later, these scrolls went into Israel's hands, În cele din urmă, aceste suluri au ajuns în posesia statului Israel, manuscripts of the Bible. manuscrise ale Bibliei, 200 years before Christ. cu 200 de ani înainte de Hristos. Every book of the Old Testament except the book of Esther. Fiecare carte a Vechiului Testament, cu singura excepție a cărții Esterei, These manuscripts are 2,000 years old, manuscrise care acum au peste 2000 de ani vechime. and they show Și ele arată that the Bible you hold in your că hands. Biblia pe care o țineți în mână, There was a German un jurnal, from Leipzig, the city of Leipzig, da, un jurnal din Leipzig. and he was visiting St. Catherine's Monastery Acest savant vizita mănăstirea Sfânta Ecaterina, at the base of Mount Sinai. la poalele muntelui Sinai, The monks were burning some books because they were cold. și călugării ardeau acolo niște cărți vechi pentru ca să înfrângă frigul. He said to them, Și le-a spus, What are you burning? ce ardeți voi acolo? Old manuscripts, Manuscrise vechi, copies of the Bible, exemplare străvechi ale Bibliei, 1,700 years old. vechi de 17 secole. He quickly recovered them. Imediat a salvat din foc pe câteva. Again, Din nou, they proved beyond a shadow of a doubt acestea au demonstrat fără umbră de îndoială that the Bible was copied accurately. că Biblia a fost transcrisă, repetat, dar corect. The Dead Sea Scrolls, Sulurile de la Marea Moartă, manuscripts at Sinai, manuscrisele de la Sinai, down through the centuries. de-a lungul secolelor, The Bible is proved toate acestea demonstrează că Biblia are dreptate to be accurate. și este corectă, este precisă. But do you know why I believe the Bible's inspired? Dar dincolo de aceasta, Biblia ne inspiră. Do you know why I believe the Bible is accurate? Știți de ce cred că Biblia este inspirată și corectă? When I was 17 years old, Aveam 17 ani my heart was filled with fear. și sufletul meu era plin de temeri. I would worry about death. Eram îngrijorat cu privire la I moarte. would lie on my bed at night and shake. Noaptea stăteam întins în pat și tremuram. There was something missing deep down inside of me. În adâncul sufletului simțeam o lipsă. I was filled with fear, Eram plin de frică, filled with guilt. plin de vinovăție. And I began to read that Bible. Am început să citesc Biblia. You know, every book has a major theme. Fiecare carte a Bibliei are o temă. Every book is a central character. Fiecare carte are un personaj central. In John 5, verse 39, the Bible În says, Ioan, capitolul 5, versetul 39, citim: Search the Scriptures, cercetați for in Scripturile, them you think you have eternal life, pentru că, and they are they that testify of me. pentru că socotiți că în ele aveți viața veșnică, dar tocmai ele mărturisesc despre mine. Jesus is the center of the Bible. Isus este centrul Bibliei. When I began to read the Bible, Și atunci când am început să citesc Biblia, I found Jesus, am descoperit pe Isus, and I found His mercy, am descoperit harul său, and I found His peace, am descoperit pacea and sa, I found His forgiveness. am găsit iertarea sa. And as I've spoken all over the world, Și vorbind în lumea întreagă, in great auditoriums, în săli mari, like the Kremlin Palace, cum a fost Kremlinul, with 13,000 people coming, 13.000 de persoane, as I've spoken in Copenhagen, Denmark, așa cum am vorbit în Copenhaga, Helsinki, Finland, în Helsinki, London, England, Londra, in Budapest, Budapesta, in Belgrade, Yugoslavia, Belgrad, as I've spoken all over the world, în lumea întreagă, I have found men and women, am descoperit bărbați și femei, boys and girls, băieți și fete, who are changed by the Christ of the Bible. care au fost transformați de acest Domn Hristos al I Bibliei. remember one night I was preaching in Moscow, Într-o seară predicam în Moscova and men came up after the meeting. și după ce s-a terminat programul, cineva a venit la mine. He was troubled.
O persoană foarte He had a scar tulburată. on his face. Fața purta He cicatrice. told me he was arrested 28 times. Și mi-a spus că fusese arestat de 20 de ori. He said, Pastor, Pastore, mi-a I spus, need this Christ. am nevoie de acest Hristos. I need this Bible. Am nevoie de această We Biblie. prayed. Ne-am rugat. He knelt down together with Am me. îngenunchiat împreună. A new sparkle came in his eyes. Și o nouă strălucire a venit în ochii New lui. smile on his Pe face. fața lui un nou zâmbet. This thief became an honest man. Și acest tânăr a devenit un om nou. I think of some young women in Budapest, Hungary. Mi-aduc aminte de acea tânără din Budapesta. They came to the meetings. A participat la programul They nostru. didn't know we were having our meetings. They thought it was a rock concert. Nu au știut prea bine despre ce este vorba. Au venit considerând că va fi un concert de muzică rock. They came there as atheists. Au venit fără nicio credință în Dumnezeu. They heard this meeting that you heard tonight. Și au auzit aceeași prezentare din seara aceasta. They left that meeting that night saying, Și din seara aceea au plecat spunând, I can have confidence in God's Word. acum pot să am încredere în cuvântul lui Dumnezeu. I can have confidence in the Bible. Acum pot să am încredere în Biblie. This Christ can change my life. Acest Hristos poate să schimbe viața mea. Those girls came every night to the meetings. Acele fete au venit seară de seară, Young adults from Karl Marx University in Budapest. tineri de la Universitatea Karl Marx din Budapesta. And their lives would change. Și viața le-a fost schimbată. I was speaking one night in the Kunstlerhaus in Munich. Într-o seară am vorbit München. în München, în casa consulului. And a young woman came in. A venit o tânără, She was thinking about suicide. ea se gândea să se sinucidă. She had no purpose in her life, Nu avea niciun sens în viață, no meaning in her life. nicio semnificație autentică. But this Jesus, Acest Isus, who changed the thief in Moscow, care l-a schimbat pe hoțul din Moscova, who's changed thousands of lives, care a schimbat mii și mii de vieți, changed her life. a schimbat și viața ei. This Christ Acest Hristos has his arms open for you. ține și acum brațele deschise pentru voi. This Christ says to you tonight, Acest Hristos vă spune în seara aceasta, come to me, veniți la mine, all you that are burdened and heavy laden, toți cei împovărați și istoviți, and I'll give you și rest. vă voi da odihnă. When you determine in your hearts Atunci când vă hotărâți în inima voastră that this book is more than an ordinary book, că această carte este mai mult decât o carte obișnuită, when you determine in your hearts atunci când vă veți hotărâ în inima to voastră find in this book să descoperiți ce este în această peace and carte, joy and meaning, veți găsi pace și bucurie și sens al vieții. when you come to this book Atunci când veniți la această and carte, find the central character of this book, Jesus să Christ, descoperiți personajul central al acestei cărți, Iisus there is Hristos, a new peace. atunci o nouă pace, There is a new o joy. nouă bucurie. As Jennifer comes to sing right now, Așa cum Jennifer La Mountain va veni acum ca să would you cânte, like to say in your heart, doriți ca în adâncul sufletului vostru să spuneți, I'm determined. sunt hotărât, I am determined sunt hotărât to find the Christ of this book. să-L descoper pe Hristos al acestei I am cărți. determined Sunt hotărât to let the peace of this Christ fill my heart. să las ca pacea acestui Hristos să umple I inima am mea. determined Sunt hotărât to let the happiness that God wants me to have to fill my life. să las ca pacea și bucuria acestui Hristos să umple Listen viața mea. as Jennifer sings. Să o ascultăm pe Jennifer La Mountain cântând. Jennifer